Taci, nu mai stai să zici găvață proastă, te-ai pus pe repeat. A băgat pe cineva, terminați amândoi că vă fut în gură. Ce-au zis? Stai mă așa, lasă-l pe prostituatul ăsta acum. Salut Lauret, la aia și muierul Leo și lui Măsa. Pula în Georgică. Ce mă pupi în pulă, băi, găoază proastă. Te în pula mea de... Dar mă pupi în capul pulii să-mi lași autograful pe pulă futu-ți morții tăi. Te în pula mea că... Mă face să râd ăsta, băga mea și pula mea. Taci, mă. Iei baticul lui măta, a zis că porți chilos futu-ți morții. Ură de futu-ți morții tăi. Pula mea să mă... Băga mea și pula măta, Leo. Hai că te-ai stricat de te morți. Te-am văzut la biserică, cerșai. Extraordinar. Ai zero hat să mă arămătam. Pula mea nu cerșea, bă, se bătea cu babele pe împărțeală. Să vadă, mă, ce față dau unul ăla. Hai, mă. Dar sărai pe stațiunile de tramvai să nu te curenteze, mai ții minte? Bă, babe, asta are față de aia de veșnică pomenire, dacă știi. Asta n-are față, băga mea și pula măsa. Băgați în pula mă, dar nu vezi ce tricou ai păt. Mă, de-aia tiristă. Tricoul ăla face că toată casa ta respecte roaba. Bă, stați puțin, m-a sunat tata să-mi zică că cunosc toți arabii pe măsa. Mamă, ce glumă arăt toată Ești, vai, morții tăi, mă, rătură proastă. Cu vagabante de-alea faci tu pot. Măcar el poartă tricou de om serios, nu poartă cu anul. Ce tricou de opțiune? De-aia cu 61 pe el, nu? Da. Ce tricou zici că e de la second hand cu aia. E, zici? Are Angry Birds pe el, nu. E tare pușcă. Are Angry Birds pe el. Mamă, frate, dacă te-aș vedea, te-aș da un muie la ce față ai. Hai militari. Dacă te-aș vedea, nu te-aș băga în seama că, Doamne ferește, mă recunoști, mă faci de râs, băga mea și pula mă ta. Da. Bă, Georgica, termină-te că ăsta e șmecher, ești nebun, am auzit că odată s-a bătut cu pereți. Da? Și ce că s-a bătut pereți? Bă, Leo, apucă-te, bă, de labă, se vede că duci lipsă cu aia. Nu, lasă-te, Leo, de labă. Uite acum. Toată ziua în roabă, ce faci? După ce vii de la parbriză, îi dai în cap. Hei, Auto. Te-ai pus și tu roaba lângă un strand, ies alea acolo. Taci, mă, la te morții, mătii. O rupe, Leo, al meu. Taci, mă. Am auzit că ai mâna stângă de 2 ore. Taci, mă, taci. Așa ți-a zis măta la naștere, taci, numai ăsta știi. Bă, Leo, să moară, mă, dar nu-i sclav rău de tot cu aia. Bă, Leo. Băi, n-am învățat-o pe asta cu taci, că e cea tasul. Bă, avortează-l, taci, mă! Extraordinar, ai niște glume în tine, zici că... Extraordinar! Deja m-ai plictisit. Tu ești copilul la care vă rapuci. Taci, mă. În pula mea te-a dat la televizor ca să... În pula ta, n-ai pulă, băi, găoază. Măcar pe ăsta l-a dat la televizor de ceva bun, pe tine te-a dat la copii. Ce găoază face, a venit măta, aștea capul de s-a scolat. Niciun somalez, niciun somalez. Ce face, mă, dacă îmi vede pulă? Bă, aia e niciun somalez care cere de mâncare, nu face așa aici. Hai, mă, că ea-ți mai hrăniți ca ăsta. Ăsta e subnutrit în pula mea. Aia, mă, ești nebunie sau la hor de la vai de morți, uite-te Nu vezi cât de mic e, trebuie să facă poză cu aia, că nu-i citea poza la cât de mic e, băga mea și pula măsa. Bă, dar ce frumoasă pula ai în gură în poza aia. Dar care-i fata și care-i băiatul între voi doi, că nu-i cunosc? Ești cu neutri, mă. Auzi, bă, fata aia are un animal de companie la Avatar sau nu? Ăla e prietenul tău cel mai bun care te fute în cur cu perucă în cap? Pare rău de tine, prietene. Yes. Ai forma aia la corp, zici că ești ou de Paște. Taci. Dă-i de pula mea. Tu cu morții tăi stai tu pe calculator în roabă, nu știu. Morții tăi nu vezi ce corpai schi șarma înghesuită, taci. Ba! Bă, te mai plimbă, bă, tactul cu metrou să te obișnuiești. Pardon, te mai plimbă cu roaba ca să te obișnuiești cu metrou. Ce pula și cu curul și cu gura. Până văcat de dantura. Dar până la urmă tu la ce instrument cânti, mă, că n-am auzit de tine, de te morții tăi. Ce? E maestru saxofonist, bă, sau la clarinet ceva. Ceva de suflat, oricum. Da. Îi place să sufle în capul pulii, știi? Unde ești? Îmi place să suflu în lindicul lui măta.
La fluierul piciorului. Băi, am auzit că s-a angajat ăsta, ești nebun, spală morți pe picioare. A trecut Băi, canalizarea. sclavule, hai, vină cu aici la intersecție, îți dau 5.000, că plec, dă-te morții. Ce morții tăi, stai mai adevărat. Dă-te și două pâine, băga mea și pula mă ta. Deci un murit. Bă, pulică, zi unde stai adevărat. Bă, fraiere, ai grijă că vine după tine. Bă, vine ăsta cu garda lui de... Bă, poate vine cu seria 7 din San Andreas, să ai grijă. Cu seria pulii. Morții lui, ăsta e, vai, morții lui, mă. Da, hai, zi unde stai. Dacă stai în București să-mi zici să ne vedem acum. Pune sector de Pantelimon, te aștept. Bă, coaie, să moară mama, că te duci în Pantelimon, dar nu te dezbracă ea, pleci pula goală de acolo.